În continuare, îl invit pe domnul președinte al Asociației Forestierilor din România, Asociație Patronală Reprezentativă pentru Sectorul de Exploatare și Prelucrare Primară a Lemnului, care, de asemenea, ne va transmite un mesaj. Am făcut schimb ca să nu mișcăm microfoanele. Vă mulțumesc foarte mult. Vă mulțumim pentru prezență. Nicolae Țucunel este numele meu, sunt președintele ASFOR. Și vreau să vă prezint câteva considerații vis-a-vis de această stare fără precedent de criză în domeniul forestier, pentru că trebuie să spunem, întreg domeniul forestier este cuprins de această criză, însăși Regia Națională a Pădurilor, care are un buget de 1 miliard 700 de milioane în acest an și care trebuie să-l asigure în primul rând prin vânzarea masei lemnoase. Au de executat lucrări de regenerare, de împăduriri, au de executat lucrări de investiții. Deci domeniul forestier este blocat la acest moment și aceasta nu este numai datorită prețurilor mari și exagerate cu care au ieșit anul acesta Romsilva, ci este de fapt un cumul de cauze. Afară de aceste prețuri, Romsilva vine cu un contract pe care îl impune abuziv agenților economici. Între parteneri comerciali, contractele se fac de comun acord. Nu au consultat pe nimeni, am încercat să mergem la ei, să vorbim cu ei, am plecat cum am venit, o știu pe lor și își mențin în continuare această atitudine arogantă și de vătaf, invocând calitatea dublă pe care o au de administrator, dar se consideră și proprietar al fondului forestier. Ori fondul forestier este proprietate publică a statului, este proprietate publică a noastră, a tuturor, și trebuie tratat ca atare. Romsilva este foarte supărată că prin hotărârea de guvern de care doamna președintă a vorbit, li se impune ca în viitor, dacă doresc să facă activități economice și să dezvolte activități comerciale de diferite tipuri care au la bază lemnul, să depună și ei ofertă pentru masa lemnoasă care este bun public, nu să-și o rețină, să o aleagă și să o trateze discreționat față de ceilalți agenți economici și în totală lipsa respectului față de legile concurenței. Deci, decizia pe care a dat-o directorul general Romsilva, prin care a stabilit niște prețuri de referință și care înlocuiește o decizie din 2010, decizie care a funcționat 5 ani de zile și care a permis ca în fiecare an piața să formeze prețurile prin licitațiile care s-au desfășurat, plecând de la prețul de calcul al actului de punere în valoare, este un document care înseamnă măsurarea și evaluarea acestei mase lemnoase, a modificat această decizie și a venit cu prețuri de 300%. În toată lumea, prețul la materii prime scade. La petrol, la gaze, la metal, la lemn, bursele scad. Și noi venim și omorâm o industrie și omorâm o activitate economică punând niște prețuri în dușmănie. Astfel încât să ajungem într-o astfel de situație. În plus, pentru prima dată nicăieri în lume nu se practică aceasta, plătim și coaja lemnului de lucru la nivelul de adjudecare. Volumul de coaje a lemnului de lucru se cifrează undeva în jur de 10% pe medie. La stejar, care este cea mai scumpă specie, ajungem la 15-18%. Iată o altă majorare de preț spectaculoasă și foarte apăsătoare pentru agenții economici, care rezultă din aplicarea unei interpretări pe care au dat-o legii. Coaja are un preț între 1 și 2 lei. Putem să plătim prețul acestei coji indexat cu indicele cu care s-a adjudecat partida respectivă. Dar nu să o plătesc, să plătesc acest volum de coaje la nivelul la care plătesc lemnul de lucru. Cherestea de stejar se vinde cu 1200-1500. Nu reușesc fabricile să-și facă programul dacă nu se cadează niște prețuri.
Romsilva nu poate să formeze prețurile încercând să pingă ea în sus prețul mobilei sau prețul cherestelei sau prețul semifabricatelor sau prețul panourilor, parchet, uși, ferestre și așa mai departe. Nu așa se fac prețurile. Ori ei au zis că dacă punem aici prețurile, le împingem toate și dominăm noi piața mondială. Trebuie să ne raportăm la ce se întâmplă în piața internațională, trebuie să ne raportăm la ce se întâmplă în țară, pentru că și în țară avem diferențe foarte mari. Una este situația la Suceava, alta este situația la Caraș. Diferențele de prețuri, și-o demonstrat-o anii din urmă, sunt destul de mari în aceste zone. Nu pot să fac la București un preț pe care să-l cer să-l aplice toată țara. Ori de aici a plecat această greșeală și legea spune pentru ocoale silvice ale unității administrative teritoriale primarii și au și aceștia 1.000.000 de hectare în administrare, prețurile le face fiecare ocol civil funcție de specificul lui. Deci asumarea aceasta pe care a făcut-o Regia Națională a Pădurilor și atitudinea aceasta arogantă de a nu sta de vorbă cu nimeni și de a crede că ce fac ei este bine, ne-a adus în această situație. Propunerea noastră ca asociație voi cere astăzi președintele Consiliului de Administrație al Regiei Naționale a Pădurilor. Consiliul de Administrație are 7 membri. Unul dintre ei este din cadrul regiei directorul general, dar ceilalți provin de la ministere. Este absolut necesar să fie convocat de urgență acest Consiliu de Administrație al Regiei Naționale a Pădurilor și de inițiat o altă decizie privind prețurile de referință. Pot foarte bine să o anuleze pe aceasta care au dat-o și care s-a dovedit fatală și fac precizarea în exploatări forestiere, capitalul agenților economici care activează aici este exclusiv românesc. Nu îmi mai arătați niciun domeniu de activitate economică, de industrie, în care capitalul este exclusiv românesc. N-a venit aici nimeni să investească pentru că este cea mai grea activitate, în condiții de periculozitate, cu profituri mici, în condiții de izolare și cu personal care provine în general din zona rurală. Și aceștia sunt în primul rând blocați. Deci trebuie să ieșim din această stare de criză imediat, pentru că punem în pericol întregul parcurs al anului. La momentul acesta, toate parchetele posibilitatea anului 2016 ar fi trebuit să fie deja în lucru. Și noi nu am desfășurat nici licitațiile. Ținem greu oamenii acasă, să știți, sunt presiuni. Haideți la București, haideți să protestăm, haideți să venim cu fierăstraiele, îi ținem greu acasă și contăm. Această conferință de presă pe care o facem este o ultimă încercare a noastră a tuturor de a sensibiliza pe cei care sunt în drept să ia măsuri și președintele Consiliului de Administrație, care este și director general în minister, să convoace de urgență Consiliul lor de Administrație. Vă mulțumesc!